Salutări din Pokhara, Nepal, al doilea cel mai faimos oraș de aici din Nepal după Kathmandu, un oraș cunoscut mai mult pentru frumusețile sale naturale și pentru faptul că e un ambient mult mai liniștit. Astăzi ce facem este că vom explora orașul Pokhara. L-am împărțit în 3 părți pentru episodul de azi. Deci cazarea o am în districtul Lakeside, cel mai frumos și mai cunoscut district, partea cu lacul, deci o să vă arăt acest district. După o să luăm o barcă, mergem pe cealaltă parte a malului, unde vom merge printr-o pădure ca să ajungem la o pagodă a păcii mondiale, foarte cunoscută, monument UNESCO, și după vom încheia ziua la cea mai mare statuie a lui Shiva din toată Asia și implicit din lume. Așa că o să fie o zi interesantă, o să vă povestesc cum să ajungeți pe aici, cum am ajuns eu pe aici și cam care e faza cu locul ăsta. Și stați până la sfârșit, pentru că credeți-mă, din tot Nepalul ăsta în care am fost, orașul ăsta m-a impresionat cel mai mult și chiar mă bucur că aici am decis să-mi iau cele mai multe zile. Acest oraș se află la bazele masivului Annapurna, unul dintre cei mai înalți masivi din Nepal, undeva pe la 8200 de metri, deci doar cu vreo 400 de metri mai mic decât Everestul, și este recunoscut pentru cât de multe activități în natură poți să faci aici. Mai mult decât atât, este și cel mai verde oraș din Nepal, doar uitați-vă cât de frumos este. Totuși, ca să ajungi aici, ai două variante. Prima variantă e să zbori din Kathmandu până în Pokhara. Chestia asta o să te coste undeva la vreo $100 și va dura 25 de minute. A doua variantă e ce am făcut eu ieri. Să iei un autobuz. În mod normal, chestia asta te costă vreo 5-6 lei și durează 8 ore și condițiile sunt destul de bune. Problema e că cu 3 zile înainte ca eu să ajung în Nepal, râul Bagmati a inundat toată regiunea de est. Și asta a dus automat la distrugerea șoselelor, iar în munți au fost ploi abundente, ceea ce a dus automat la alunecări de teren. Și să vedeți chestii. Ieri, când voiam să mă aranjez autobuzul care să mă ducă din Kathmandu în Pokhara, autobuzele turistice nu mai efectuau această cursă. Așa că, având cazare deja plătită în Pokhara, trebuia neapărat să ajung aici. Și am vorbit cu un localnic care m-a dus la o stație de unde se lua un autobuz local. Și credeți-mă că a fost experiența vieții mele. Experiența vieții mele, pentru că am făcut 20 de kilometri în 10 ore. Și nu exagerez. Doar cât mi-a luat să ies din Valea Kathmanduului, acele 10 ore trebuia să-mi ia drumul Kathmandu-Pokhara. Astfel că am petrecut în total vreo 19 ore în mașină până să ajung în Pokhara. Bună seara din autobuzul care merge spre Pokhara. În 4 ore am parcurs 12 km. Momentan sunt la 12 km de Kathmandu și nu prea pot să vorbesc tare acum, pentru că doarme lumea. Cam așa se prezintă lucrurile pe aici, nu am ce să vă arăt un perete. Nu mai pun lanterna pe perete. Care e faza? Primul meu șoc cultural a fost că mă trecea și pe mine să merg la baie. Și tot vedeam lumea că intră, tot vedeam lumea că iese, nu înțelegeam de ce. De ce credeți că ieșea lumea? Să se ducă la perete, la gard, la poarta omului sau la ce era, să se ușureze și să se întoarcă în autobuz. Deci, practic, am uitat că sunt în partea a lumii unde este social acceptabil să-ți faci nevoile pe stradă. Cursile sunt de-a dreptul interminabile și sunt singurul străin care umblă pe aici. Deci e interesantă treaba. Să intrăm și în autobuz. Cam așa se prezintă autobuzul, măcar scaunele sunt confortabile și acum închidem filmarea și revenim din Pokhara. Și dacă credeți că peripețiile s-au oprit aici, vă înșelați amarnic. Am ajuns pe la hotel pe la ora 13 și pentru Pokhara asta e o oră ciudată să ajungi la hotel, deoarece în general lumea ajunge fie cu zboruri de dimineață, fie cu autobuzele de seară care ajung pe la 5 dimineața în Pokhara. Deci automat te lasă mai devreme. Totuși eu am venit cu 2 ghiozdane pe mine, transpirat, vai de soarta mea, cu cearcăne după amiaza. Și domnul de la recepție, foarte curios, m-a întrebat cum am ajuns aici, de unde vin și cum am venit. Era foarte ciudată ora la care ajungeam. Moment în care eu i-am spus: păi am venit cu un autobuz de noapte, dar am făcut 20 de ore. Și omul se uită la mine
și îmi spune, mă, cu autobuz de noapte tu ești nebun? Și am zis, da, de ce? Eu în capul meu nu vedeam nimic periculos, pentru că credeți-mă că se mergea cu 10 km la oră. Asta când se mergea, adică nu vă gândiți, nu prea puteai să faci accident. Ba, în contră, s-a și bușit puțin autobuzul meu, s-a bușit cu alt autobuz în fund, dar nici n-au mai oprit, s-au tamponat. Dar, de fapt, nu asta era problema. Mi-a explicat omul ăla că toate accidentele și majoritatea accidentelor, de fapt, care se întâmplă în Nepal, pe ruta Kathmandu-Pokhara, adică ruta vest-est, cea mai frecventată de turiști, se întâmplă seara. Și motivul pentru care se întâmplă seara este destul de intuitiv. Seara, șoferii nu văd alunecările de teren, nu văd că dintr-un perete de la de piatră încep să cadă chestii și continuă să meargă până când cad bucăți mai mari și cam așa s-a ajuns ca săptămâna trecută să avem 2 autobuze care au căzut în hău împinse de alunecări de teren. Toată nebunia asta care a fost pe aici cu inundațiile și cu problemele legate de fluviul Bagmati a dus la moartea 170 de persoane în incidente corelate cu valul de precipitații care a fost pe aici. Practic, începând cu 1 octombrie, aici a plouat în continuu o săptămână. Dar ploi de-alea, tip monson, de sezon musonic și chiar s-a simțit. Practic, pagoda este pe celălalt mal. Vreau să închiriez o bărcuță din asta, să mă treacă râul și de acolo să o luăm prin pădure până la pagodă. Deci, cam astea sunt prețurile. Eu o să optez pentru serviciul de 1000, un singur drum. 1000 înseamnă undeva la sub $10. Vreo $9, așa, $8. Și dacă vreți să vă închiriați voi o bărcuță pe o zi întreagă, vă puteți închiria cu vreo $11. Chestia e că asta vreau să fac mâine. Acum am nevoie de șofer pentru că nu știu unde să o acostez pe malul celălalt. Dar dacă mă arată șoferul, poate mâine iau una și mă plimb așa între insulițe. Hai să vedem. Mi-a dat o de-asta de salvare, i-am zis că nu vreau să o port, că na, e foarte cald. Și dacă ești eu să not, totuși sper să nu pic în râul ăsta, că nici cel mai curățel. Și acum mă bag în barcă și spre pagodă îi dăm. Îți ia aici băia să-ți vâslească. Te ajută, mai ales dacă vrei să filmezi. Poți să-ți o iei și singur, dar v-am zis singur, nu iau mâine toată ziua să stau, să fac plajă. Nebunie. Acum am vrut să mă mișc destul de repede, pentru că gândiți-vă că doar până la stupa aceea trebuie să urc cum ar veni în vârful acelui deal și treaba asta cam durează o oră jumate. Și de acolo vreau să prind apusul la statuia aceea lui Shiva despre care v-am vorbit și ar mai însemna încă o oră jumate de mers tot în pădure. Așa că am zis să îl iau pe băiat să mă ducă punct lovit, punct ochit și după să-i dăm viteza. But do they attack people or something? Sorry? Do they attack people? Like no, they are pretty docile. That's gonna be really cute. Like if I see one, I'll try to pet it, you know. I can already see the headlines. Dumb tourist got killed. Deci auziți, mergem la leoparzi și la maimuțe. Thank you very much for everything. Bye bye. Așa. Tocmai ce am ajuns pe insulă. Să vedem unde merge. Hello. Așa. Parcă aș fi în Jurassic Park. Doar priviți cât de frumos poate să fie. Și am 45 de minute să urc. Și este foarte abrupt și e un urcuș destul de mare. Dar măcar suntem pe drumul cel bun. Efectiv, ce insect o face așa? Sunt curios dacă o să vedem maimuțe. Pentru că cât eram în barcă, băiatul ăla mi-a arătat o maimuță. Și în plus că la templele budiste le dau de mâncare. Pentru că se consideră că maimuța reprezintă o metaforă a condiției umane. Și e animal sacru în budism. Așa că poate ne întâlnim și pe aici cu niște maimuțe.
Stegulețele pe care le vedeți simbolizează bunăstare. Ele practic se pun la intrarea într-un templu budist și în aceste stegulețe, dacă vă uitați atent, sunt inscripționate citate din Vede sau din alte texte sacre ale hinduismului sau a budismului. Este foarte interesant că aici hinduismul coexistă cu budismul și vei avea foarte multe locuri sacre comune, foarte multe texte sacre comune între hindu și budiști și în cazul de față, chestia pe care v-am arătat-o era o vedă despre venirea lui Bodhisattva. Practic, Bodhisattva pe floarea de lotus este legenda de formare a Kathmanduului. Așa se spune că s-a format Kathmandu, a venit un Bodhisattva, care era un Buddha care a refuzat nirvana, a tăiat munții cu o sabie și apa din râul care era în Valea Kathmanduului s-a scurs, iar în mijlocul Kathmanduului a rămas un lotus care s-a ridicat la cer și ăsta a fost semnul de binecuvântare al orașului. Cunoscută sub denumirea de Stupa Păcii Mondiale, aceasta se află deasupra lacului Feva, lacul pe care l-am traversat și e faimoasă pentru că oferă vedere asupra munților din partea laterală, numiți munții Annapurna. Este una dintre cele 80 de pagode construite în lume sub îndrumarea unui călugăr japonez pe numele său Nikidatsu Fuji și practic el e fondatorul ordinului budism Mihoji și practic scopul acestui ordin este să promoveze pacea între oameni și în scopul acestui lucru s-au construit mai multe astfel de stupe. Practic, construcția stupelor ăstora a început după exploziile de la Nagasaki și Hiroshima. Sunt peste 80 de stupe în toată lumea, iar aceasta este cea mai faimoasă dintre ele datorită amplasării, fiind cea amplasată și la cel mai înalt nivel, la cea mai mare altitudine. Pagoda pe care o vedeți e o structură albă cu o cupolă semisferică și un turnauriu, deci cam așa arată toate stupele, v-am arătat și în primul episod din Kathmandu. E important de ținut minte că cupola practic e simbolul budist asociat înțelepciunii și albul reprezintă puritatea, iar aurul reprezintă nirvana, deci sunt astea trei elemente de simbolistică. Pagoda mai are 4 statui cu Buddha, fiecare orientată înspre o direcție, est-vest, și chestia asta ar reprezenta pacea în toate cele 4 direcții, pacea în toate punctele cardinale. Tot aici se fac rugăciuni pentru pace în fiecare zi sau se serbează sărbătorile budiste care comemorează momente din viața lui Buddha. Când a ales să intre în asceză, când a murit, când s-a născut, toate chestiile astea sunt comemorate aici. Haideți că am făcut o prostie, nu mai mergem la niciun templu de-a lui Shiva. Deci eu am trecut lacul după amiaza ca prostul, am ajuns la templu budist, l-am vizitat toate cele. Și aici, în parcare, in-drive-urile nu au voie să intre. Și nu vrea nimeni să-mi ia cursa cu in-drive-ul. Sunt la naiba în praznic pe cealaltă parte a malului prin niște sate și am 5 km de mers pe jos prin desișurile astea până ajung la cazare și tot ce-mi doresc e să nu se întunece. Așa că amânăm templul pentru mâine și vă iau cu mine în această aventură. Deci cam așa se prezintă un sat aici la marginea orașului Pokhara. Cam așa trăiește lumea. Totuși măcar aici este asfaltat, deci față de locurile pe care le-am frecventat între Kathmandu și Pokhara, aici măcar avem infrastructură. Și sunt puțin îngrijorat pentru că nu știu unde va fi locul cel mai apropiat din care pot să-mi chem un in-drive. Deci uitați-vă, de-abia acolo jos în vale este orașul și cred că am făcut o boacănă de data asta. Așa că tot ce pot să fac este să mă grăbesc și poate dacă fac cu mâna la un scooter, găsesc un localnic căruia să-i dau ceva bani și să mă lase înapoi în oraș. Omul ăsta nu putea că mai avea un pasager. Haideți că mi-am găsit o mașină. Am făcut cu mâna. Am luat un autostop. Deci dacă nu făceam autostop, voi vă dați seama cât trebuia să merg pe jos? Deci mie uneori creierul nu funcționează. Ce mi-a fi trecut prin cap să consider că e o idee bună ca după amiaza când se întunecă să mă apuc de făcut trasee pe munte. Așa că vlogul de azi o să-l postez așa. Nereușit și în forma lui crudă. Pentru că despre asta e să călătorești. Uneori mai ești și prost. Dar cel mai important lucru când ești prost e să te descurci. La urma urmei, nu mi-am petrecut noaptea pe munți prin Nepal. Mi-a trecut prin cap să fac autostop și am așteptat doar, nu știu, vreo 10-15 minute. Acum să sperăm că mă și duce la destinație și că ajungem unde trebuie și că o să mai am și amândoi rinichi.
dar măcar nu petrec noaptea pe munte. Era și destul de dubios, că erau haite de câini, adică nu prea puteai să iei spre oraș. Plus că vedeți unde era orașul, era super, super departe. Râdem, glumim, dar ăsta pare orașul. Adică dacă era să-mi bagi într-o cadă cu gheață, mă băga pe la periferii, nu prin centru. Deci cred că am fentat și ziua asta, dragi colegi. Acum, na, ce n-am fentat e faptul că noi am negociat prețul cam în defavoarea mea, doar că eram destul de disperat. O să-i dau 500 în moneda locală, ceea ce ar veni undeva pe la 3-4 dolari. În mod normal trebuia să fie $1, dar hei, prostia se plătește. Și decât să fiu acolo blocat pe munte și să mă mănânce câinii, adică literalmente ruta pe care am făcut-o a durat cam 25 de minute cu mașina. Vă dați seama cât făceam cu pe josul? Am zis că hai, lasă de la mine și să-mi fie învățătură de minte. Deci aveți grijă în Nepal că InDrive-ul funcționează doar în orașe. Nu e ca Uber-ul, să te bazezi că plătești și că iese el din afara orașului. Nu, aparent nu are voie legal să iasă din orașe. Și am ajuns, suntem înapoi în Lakeside și haideți să vă arăt camera de hotel, pentru că astăzi intru de vreme în cameră. N-am dormit de vreo 26 de ore sau ceva de genul, așa că mă mai refac și eu azi, că nu mai prostii fac. Fix în ziua în care am fost cel mai obosit, m-am apucat să fac traseul la nebun și să mă pierd pe aici prin munți. Așa că haideți să vă arăt camera ce-ți iau 25 de lei pe noapte aici în Nepal. Și cam așa arată guest house-ul la care stau. 25 de lei pe noapte, deci vă aduc aminte, e în Lakeside, cel mai bun cartier din Pokhara. Așa se prezintă grădina. În 25 de lei pe noapte e și mic dejun inclus. Nici cine știe ce mic dejun, dar ceva tot e. Și haideți să vedeți unde stau. În primul rând o să încep prin a vă arăta ce vedere am la munții Himalaya, pentru că gazda mea tot insista să urc, așa că o să vă arăt cam cum stă treaba. Wow! 8000 și ceva de metri. Dimineața, aparent, e mai frumos aici pe acoperișul hotelului, pentru că, evident, nu sunt atât de mulți nori. Dar cam așa arată panorama din Pokhara, dealurile în spate și sus acolo munții Himalaya. 25 de lei pe noapte, știu că v-am înnebunit cu prețul ăsta, dar așa arată camera. Uitați cât de bun simț e și cât de curată e. Îs 2 paturi, pentru că n-avea să-mi dea mai mică, dar ăsta e gol, pe ăsta îmi țin ghiozdanul. Am balconașul ăsta, vedere spre grădină. Și mai am și o baie. Ia să vi arăt și pe asta. Decent. Ce să vrei mai mult? E o baie. Deci, la 25 de lei pe noapte, eu zic că e bine. Am și ventilator de ăsta așa frumos. Toate cele. Așa că, e ora 6. Eu sunt în cameră și nici că mai am de gând să ies. Îmi recuperez orele de somn și un like și un subscribe. Și sunt cam obosit și confuz. Așa că, vă salut din Nepal și pe data viitoare.